Coștila și bucegii. Crucea de pe Caraiman. Ce frumos se vede. Coștila. Wow. Ia. Un pic în dreapta. Bucșoiul. Omul. Uite. Vârful și cabana omul. De la Comănești. Se vede. Da, iată Coștila din nou. O splendoare. Coștila și crucea. Wow, ce frumos se vede Bucegii. De la stație, de la Lapăș. Wow. Wow. Și Nemira. Niciodată n-am văzut Bucegi atât de clar. Deci Coștila se vede, dar restul. Uite și Harghita. E în stânga crucea, da. Caraimanul. Nu se vede cruce, se vede un stâlp, așa, o chestie. Uite și Harghita. Uite Harghita. Wow. O splendoare de vreme, în miez de iarnă. Da. Dar Bucegii niciodată nu i-am văzut atât de clar de la stație de la Lapăș. Am mai văzut așa, dar nu i-am văzut. E o splendoare. Nemira. Wow. Familia Hangan. Da, mersi. Familia multiplicată. Bunicilor care sunteți. Dar chiar când am multiplicat. Hai să vedem și Comăneștiul. Wow. Ce mașină. Hai să vedem și Comăneștiul. De sus de la stație. Hai să-ți bate un pic vântul. Nu-i problemă. Vedem și orașul. Uite și orașul. Spre Unește Ceață. Wow. Wow. Aia mai cât frumos. Vedem încă o dată Bucegi. Wow, wow, wow. Nu există. Wow! Bucegi din nou. Să mai vedem încă o dată. Salutăm Coștila! Salutăm Coștila! Acolo în stânga e crucea de pe Caraiman, Coștila, Valea Albă și undeva sus acolo e vârful omul. Acolo sus undeva e vârful omul. Și jos e Mălăieștiul. Și omul, da.